Stimate telespectatoare, stimați telespectatori, Hristos a înviat! Mă bucur să ne revedem la o ediție specială a emisiunii Pentru noi femeile, cu ocazia sărbătorilor pascale. Astăzi este o zi deosebită și cred că se potrivesc foarte exact versurile scrise cu mulți ani în urmă de poetul creștin Traian Dors, cântate de frații noștri creștini de la Oastea Domnului, care spun așa: e ziua bucuriei azi și a cântului curat. Nu-i niciun suflet cu necaz, azi nu curg lacrimi pe obraz, căci lumea întreagă cântă azi, Hristos a înviat. Și sub acest gând al bucuriei, datorită învierii și biruinței Domnului nostru Iisus Hristos asupra morții și a întunericului, am vrea să pătrundem mai adânc în tainele Scripturii pentru a ni se mări această bucurie, pentru că cu cât mai mult cunoaștem Scriptura, cu atât mai mult bucuria noastră și efectele învierii vor fi mai mari. De aceea am invitat alături de mine în studio o persoană avizată în a descifra tainele Scripturii. Este vorba de doamna scriitoare și doctor în teologie, Paraschiva Pop din Cluj-Napoca. Hristos a înviat și bine ați venit în studioul Credo TV. Adevărat că a înviat, mă bucur că v-am găsit cu bine. Sunteți un dar pentru noi de aceste sărbători pascale și abia aștept să ne vorbiți și să ne lămuriți mai adânc decât am știut până acum tainele învierii, pentru ca bucuria noastră anul acesta să fie și mai mare datorită lucrurilor noi pe care ne propunem să le aflăm. Dar înainte de asta, v-aș lăsa să mai adăugați la scurta mea prezentare încă câteva lucruri pe care femeile, în mod special, cred că ar dori să le afle despre dumneavoastră. Am fost cadru didactic la viața mea. Am predat la diferite niveluri, în preuniversitar și universitar. Acum sunt pensionară și bunică a 7 nepoți. Și mă bucur de familia mea. Sunt membră într-o biserică baptistă din Cluj și cam atât. Felicitări pentru cariera frumoasă de bunică. 7 e un număr desăvârșit, dar dacă Domnul dorește, de ce să nu fie și mai mulți nepoți? Dar oricum să vă bucurați de aceștia pe care îi aveți. Mulțumesc. Și să le transmiteți toată moștenirea, pentru că aveți acumulat în viața dumneavoastră prin cărți, prin tot ceea ce ați strâns, e o binecuvântare. Se spune și obișnuiesc să tot repet asta, la multe emisiuni am spus-o: dacă vrei să reformezi un om, trebuie să începi cu bunica lui, spunea Victor Hugo. Și iată o bunică deosebită. Mulțumesc de compliment, mulțumesc! Cu siguranță nepoții vor avea pe urmele cui să calce. Dar haideți să ne întoarcem la tema emisiunii noastre și să începem prin a ne focaliza asupra personajului principal al acestui eveniment important, asupra celui care reprezintă punctul central al cosmosului și al universului. Da. Ori de câte ori citesc Evangheliile, sunt pur și simplu fascinată de persoana Domnului Iisus. Și Scriptura spune: cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr, și noi am privit slava lui, o slavă întocmai ca singurului născut din Tatăl. Oamenii au privit uimiți la Domnul Iisus, au fost șocați de personalitatea lui și de multe ori se întrebau: oare cine este acesta? Când a intrat în Ierusalim călare pe un măgăruș în ziua florilor, atunci oamenii au întrebat: cine este acesta? Când a potolit valurile și vânturile, ucenicii se întrebau înspăimântați, uimiți, mirați: cine este acesta de îl ascultă până și vânturile și marea? Când a spus slăbănogului, slobozit prin acoperiș,
iertate-ți sunt păcatele. Oamenii se întrebau, unii indignați, alții mirați, cine este acesta de iartă până și păcatele? Atunci când scotea duhurile și oamenii vedeau că le ascultă până și duhurile necurate, întrebau cine este acesta de poruncește cu putere până și duhurilor necurate și acestea le ascultă, ba mai mult mărturisesc despre el, te știu cine ești, ești Sfântul lui Dumnezeu. Și umblând pe pământ în scurta lui slujire de 3 ani și jumătate, pretutindeni pe unde trecea, uimeau oamenii. Din gura lui ieșau niște cuvinte pline de har și toți se mirau. Se mirau pentru că el vorbea ca unul care are putere, nu cum vorbeau cărturarii. Îi vindeca pe bolnavi, deschidea ochii orbilor, îi atingea pe leproși împotriva cutumelor, pentru că leproșii trebuiau ocoliți, nu atinși. Apoi cei dragi ai lui, 3 dintre ucenicii de frunte, pe muntele schimbării la față, au căzut ca leșinați când a venit lumina transfigurării ca să-i învăluie. Apoi ucenicul iubit Ioan, pe muntele Patmos, când îl vede, în noua lui postură, în trupul slăvit, cade la picioarele lui ca mort. Zice că părul lui era alb și fața lui era albă, ca lână, ca zăpada. Avea o haină lungă până la pământ, un brâu de aur care îl încingea la mijloc. Ochii lui erau ca para focului, iar picioarele lui ca arama aprinsă și el cade la picioarele lui ca mort. Și îmi place foarte mult gingășia acestui Domn Iisus înviat și proslăvit. Zice că îl atinge cu mâna, pune mâna peste el și îi spune, nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel din urmă, am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Această gingășie îl caracterizează pe Iisus. Ori de câte ori ucenicii sunt înspăimântați, el le spune, îndrăzniți, nu vă temeți, eu sunt, atunci când vine pe ape către ei. Sau atunci când Petru îi spune înspăimântat și rușinat, Doamne, pleacă de la mine, căci sunt un om păcătos. El îi răspunde, nu te teme, de acum încolo vei fi pescar de oameni. Nu are nicio logică. Deci Petru îi spune, du-te, Doamne, de la mine, că mă simt ca un necurat, un păcătos, mi-e jenă, mi-e rușine. Și Domnul îi zice, nu te teme, de acum încolo te voi face pescar de oameni. Deci Iisus vedea potențialul, Iisus vedea evoluția lui ulterioară și slavă lui că El ne privește așa. Deci privește evoluția noastră viitoare, căci ne cunoștea de la întemeierea lumii. El vede potențialul pe care l-a pus în noi și trece cu vederea anumite slăbiciuni. Această gingășie și această apropiere pur și simplu mă șochează. Cum se poate? Un Dumnezeu așa de mare, așa de măreț, să fie atât de aproape de om, să aibă atâta gingășie, atâta înțelegere față de ceea ce simte el în inimă și să se adreseze exact nevoilor lui, exact sentimentelor lui, pe care nu le știe nimeni, pe care nu le-a mărturisit nimănui, dar el străvede, el știe, el cunoaște, el pătrunde nepătrunsul. Acesta este Iisus. Spun foarte mulți poeți despre el și într-un an știu că mi-am focalizat atenția asupra personajului Iisus Hristos și a fost un an binecuvântat în care din scriptură, din poezie am adunat foarte multe și unul dintre poeți spunea așa, așa este Iisus, numai putere, tot harul întrupat într-un cuvânt, chivot de carne, duh de înfiere și numele etern al celui sfânt. Versurile aparțin lui Florin Lăiul și un poet contemporan și mare teolog, bineînțeles profesor de teologie. Îmi place mult această descriere și îmi place mult cum ați prezentat dumneavoastră personajul, pentru că dacă nu știm cine a înviat, atunci
această bucurie a învierii este una trecătoare, lipsită de conținut și faptul că a înviat pentru noi. Dar haideți să vedem ce le spunea în timpul vieții ucenicilor despre moartea, suferințele, învierea sa și ce pricepeau ei. Da. Pentru că erau niște contraste, așa cum ați spus, atingea pe leproși, făcea lucruri neobișnuite și spunea despre el lucruri despre care nu te-ai fi gândit. Într-adevăr, îi învăța pe ucenici, le spunea, Fiul omului trebuie să fie dat în mâna păcătoșilor, aceștia îl vor batjocori, îl vor omorî și a treia zi va învia. Și Scriptura spune că ucenicii mergeau îngroziți după el. Se gândeau, ce să însemne? E o vorbire metaforică, va învia. Păi, nu s-a auzit, ei n-au auzit despre nimeni să fie înviat. Da, Hristos a făcut câteva învieri, dar pe el cine să-l învieze? Nu s-a auzit niciodată că cineva a murit și pe urmă a înviat. Oare ce vrea să zică? Se întrebau îngroziți când auzeau de moarte. Cum adică? El, cel în care și-au pus nădejdea, el, lumina neamurilor, slava poporului său Israel, el despre care ei credeau că a venit ca să izbăvească poporul de sub jugul roman, el care a vindecat pe bolnavi, s-a atins de orbi și a vindecat, a înviat morți, el să moară, să fie omorât și să învieze? Ba, Petru ia la o parte și dă un sfat pământesc. Doamne, să te ferească Dumnezeu, să ți se întâmple una ca asta. Facem noi tot ce se poate să nu ți se întâmple. Da, deci noi avem o gândire foarte pământească și tot ce le spunea Iisus nu se potrivea în cutiuța gândirii logice. Nu avea niciun sens, adică cum el care s-a pogorât și în care noi am văzut reflexia fidelă a Tatălui, el să fie omorât? Nu se poate, Doamne, să ți se ferea, să te ferească Dumnezeu, să ți se întâmple așa ceva. Și vedem felul în care se poartă ucenicii. Noi am zice că nu se poartă la înălțimea chemărilor, a alegerilor. Totuși, Domnul Iisus i-a ales după o noapte de rugăciune. I-a ales pe cei 12 și când ne uităm la felul cum s-au comportat în timpul suferințelor, în timpul patimii lui, în timpul răstignirii lui, zicem, Doamne, dar ce fel de oameni ți-ai ales? În grădina Ghețimani, el i-a rugat pe cei trei să vegheze în timp ce el se roagă. De trei ori i-a rugat. Era cuprins de un chin ca de moarte, spune Scriptura, și ar fi avut nevoie de sprijin în rugăciune și de fiecare dată i-a găsit dormind. Apoi în curtea marelui preot, când Iisus a fost băgat în casa marelui preot, Petru în curte se leapădă în fața unei slujnice. Spune, păi nu știu despre ce vorbești, nu l-am cunoscut. Păi și vorba te dă de gol. Nu știu despre ce vorbești, a început să se blasteme și să spună, niciodată nu l-am cunoscut. Apoi zice că toți l-au părăsit și au fugit, spune Scriptura. S-au încuiat într-o odaie de frica iudeilor. Și mă întreb, Doamne, ce fel de oameni ți-ai ales? 12 oameni care să ducă vestea bună până la marginile pământului. Și a și investit în ei vreo 3 ani de umblare, da, împreună. Da. Și au văzut minunile Domnului, a investit în ei, la un moment dat le-a dat putere și autoritate peste orice boală și orice duc necurat și ei se întorc plini de bucurie, Doamne, până și dracii ne sunt supuși, ca pe urmă, nu peste mult timp, unii dintre ei să-L părăsească și să zică, vorbirea asta e prea de tot. Cine poate să o înțeleagă când Iisus le spunea, dacă nu mănâncă cineva trupul meu și nu bea sângele meu? Deci n-avea sens, n-avea logică și omul nu poate sări peste prejudecăți, așa cum nu poate sări peste propria lui umbră. Și
I-a întrebat pe cei 12, voi nu vă duceți? La cine să ne ducem, Doamne? Căci Tu ai cuvintele vieții veșnice și, într-adevăr, Iisus le explică, uite, cuvintele acestea sunt duh și viață, deci nu pot fi înțelese logic. Deci un om neînduhovnicit nu poate să înțeleagă lucrurile duhovnicești, pentru că sunt mai presus de logică și rațiune. Dar cei născuți din Duhul au un instrument foarte prețios. Credința și Duhul care se lășluiește în ei îi ajută să înțeleagă lucrurile duhovnicești care aparțin unei alte dimensiuni. Să ne întoarcem puțin înspre femeile care erau în jurul Domnului Iisus. Ce au făcut ele în ziua răstignirii? Femeile se comportă altfel. Acum, ca structură psihologică, femeile se deosebesc de bărbați. Cartea spune că femeile sunt niște ființe sentimentale, adică ele se grupează cu precădere înspre polul sentimental, afectiv, sensibil, iar bărbații se grupează cu precădere înspre celălalt pol, cognitiv, logic, rațional. Femeile se comportă altfel. Toți ucenicii au fugit, l-au părăsit. Le găsim pe femei, în primul rând, urcând Golgota după Hristos. Se băteau cu mâinile, cu pumni în piept, după obiceiul vremii, se tânguiau, jeleau. Și Iisus se întoarce spre ele și spune, fiice ale Ierusalimului, nu mă plângeți pe mine, ci plângeți-vă pe voi și pe copiii voștri. Cu alte cuvinte, Hristos știa că ele și noi, fiecare dintre noi, suntem mai vrednici de plâns decât era El. El avea o altă viziune. El știa că se află în voia perfectă a Tatălui. El știa că prin moartea Lui se va deschide o cale nouă și vie prin trupul Său frânt și noi ca oameni vom avea acces pentru prima dată în Sfânta Sfintelor, înaintea Sfințeniei Tatălui. Deci noi fiecare suntem mai de plâns, deci fiecare ar trebui să ne gândim și să plângem, să ne căim pentru păcatele noastre. Poate că dăm mare importanță aspectului exterior, imaginii pe care o avem în societate, mașina pe care o conducem, casa pe care o avem, ce ne pregătim de sărbătoarea Paștelor, cum arată masa noastră cu bucate grase și miezoase de toate felurile. Dar și omul se uită într-adevăr la ce izbește ochiul, dar Domnul se uită la inimă. Și dacă ne-am pune întrebarea, bine, dar cum arată omul nostru lăuntric în fața lui Dumnezeu? Totul este gol și descoperit. Ce vede El în străfundul sufletului nostru, în străfundul ființei noastre? Și atunci poate că ne vor veni lacrimile în ochi și ne vom căi și vom spune, Doamne, iartă-mă că pun foarte mult accent pe aparențe, dar, din păcate, prea puțin mă gândesc la omul meu lăuntric, un biet nenorocit care tânjește după Tine și căruia nu-i dau hrană. Apoi, pe femeile mai găsim în timpul răstignirii, că stăteau, spune Scriptura, departe, se uitau de departe. Acum, sigur că este o chestiune de decență, pentru că cei răstigniți erau dezbrăcați de tot, de toate hainele lor. Nu așa atunci, cum vedem noi în imagini exact, sau în filme, care exact, mai compensează puțin cruzimea și batjocura exact, de atunci, exact, pentru ca să ne putem uita. Da. Deci femeile acestea stăteau și se uitau de departe, repet, din decență și probabil, nu știu sigur, probabil ele nici nu aveau acces. Acum am citit despre călugări, că de pildă Simeon Stâlpnicul, marele călugăr ortodox, care era pe un stâlp, femeile nu aveau acces decât la o anumită distanță de stâlpul pe care el se găsea. Probabil că în cultura respectivă, femeile nu aveau acces. Singura femeie pe care o vedem la picioarele crucii este mama lui, deci este mama lui Iisus.
Acum, aceste femei, cu un suflet atât de mare și cu o putere de jertfire nemaipomenită, pentru că așa cred, datorită structurilor psihologice, femeile sunt capabile de o mai mare putere de jertfire decât bărbații. Ele și mai multă empatie, probabil. Și mai multă empatie, așa, mai multă milă. Ele au coborât din Galileea. Deci ele au venit în Iudeea urmându-L pe Iisus din Galileea și mă gândesc că și-au lăsat căsuțele. Au luat probabil toți bănuții pe care îi strânseseră pentru zile negre și l-au urmat pe El ca să-L slujească cu ce aveau, spune Scriptura, adică primenirea veșmintelor, cumpărarea de bucate, pregătirea de mâncare și îl slujeau cu ce puteau. Și aceste femei nu l-au părăsit nici în clipele cele mai grele, când toți ucenicii lui au fugit, au plecat, l-au părăsit, au fugit, în afară de Ioan, pe care îl găsim lângă mama lui la poalele crucii. Așteptau să vadă ce se întâmplă, iar atunci când i-au coborât trupul, zice că ele se uitau unde îl puneau pe Iisus. Adică ele ar fi vrut să știe unde îl puneau ca să pregătească miresme și miruri să vină să-l îmbălsămeze, pentru că era deja înspre asfințit, se apropia sabatul, deci toată lumea trebuia să se odihnească. De când asfințea soarele, sabatul trebuia păzit cu sfințenie, nu mai era timp. Înmormântarea s-a făcut în grabă. Neprihănitul Iosif din Arimatea, care era un sfetnic al soborului, a cumpărat niște pânze de in, l-a înfășurat în grabă în acele pânze și l-a pus chiar în mormântul lui, care se găsea aproape, pentru că nu mai era timp de o mormântare propriu-zisă. Acum, femeile nici nu pregătiseră miruri și miresme, pentru că nimeni nu se aștepta ca el să moară atât de repede. Și urma ca în întâia zi a săptămânii să termine procesul pe care ei obișnuiau să-l facă morților, deci îmbălsămarea. Apropo de îmbălsămare, ne aducem aminte că o femeie, în timp ce Domnul Iisus încă era în viață, vine cu vasul de mir, Maria, și îl sparge și îl unge pe Domnul Iisus. Da. Ucenicii sunt puțin deranjați de ce se face această cheltuială și Domnul Iisus spune foarte clar, ea face acest lucru pentru pregătirea mea în vederea evenimentelor care vor urma. Ce credeți, ce-o fi simțit această femeie când a văzut că aceste evenimente chiar s-au întâmplat? Binecuvântata femeie sfântă, sau cum îi se mai zice, mironosița Maria Magdalena, care l-a iubit pe Domnul, cred, mai mult decât oricine, pentru că Domnul Iisus a eliberat-o de sub o foarte mare apăsare. Ea era muncită de 7 dragi și Domnul Iisus i-a făcut eliberare, i-a făcut înnoire duhovnicească și ea îl urma pretutindeni ca pe Dumnezeul ei, deci Dumnezeul întrupat. Acesta era Hristos, Dumnezeu din Dumnezeu, adevărat, întrupat. Și ea cumpărase acest mir scump cu 300 de lei, deci era o sumă enormă pentru vremea aceea. Adică trebuia să muncești un an întreg ca să aduni suma aceea. Ea sparge vasul de alabastru și îl toarnă pe capul lui Iisus și ucenicii. Păi cum? Cum se poate? Așa un mir scump s-ar fi putut vinde cu 300 de lei și banii s-ar fi putut da săracilor, spune Iuda. Cum și sunt bărbații, foarte raționali, da. Foarte cu bugetul. Da. Dar foarte interesant că Ioan este singurul evanghelist care face un comentariu. El spune că Iuda, zice, ca un hoț ce era, zice, lua el ce se punea în pungă. Dar foarte interesant că Domnul Iisus nu i-a spus, Iudo, ia ascultă, tu crezi că eu nu știu ce faci cu banii? Și foarte interesant că Domnul Iisus nu îl confruntă, pentru că își dă seama că n-avea sens, deși pe noi Scriptura ne învață, pe baza textului Matei 18, să confruntăm oamenii când ne greșesc. Și
m-am mirat că Domnul Iisus nu-l confruntă pe Iuda în acest context. Și mi-am dat seama că de multe ori, din înțelepciune, uneori trebuie să evităm confruntarea, pentru că ea va stârni doar mânie, doar revoltă, doar strigăte, doar ceartă, și atunci Dumnezeu să ne dea acea înțelepciune când să confruntăm și când să nu confruntăm omul. Și Domnul Iisus îi ia partea Mariei. Zice, ea a făcut, lăsați-o în pace, zice Scriptura, ea a făcut ce a putut pentru în vederea îngropării mele. Extraordinar, în vederea îngropării mele. Iarăși cuvântul acela șocant, care ei nu știau șocant. Cum să-l pună, oare e literar sau da. E o metaforă, da. Cum spuneați adică, mai înainte. Cum adică îngropării mele? Deci, ucenicii n-au înțeles, deși Hristos de multe ori le vorbea foarte, foarte clar, dar Scriptura spune cuvintele acestea erau acoperite pentru ei. Și cred că Maria, mă gândesc când și-a amintit, Iisus a zis în vederea îngropării mele, nu mi-am dat seama ce fac, eu am făcut gestul acela din dragoste, deci pur și simplu nu știa cum să-și manifeste recunoștința și iubirea față de Domnul Iisus. O altă scenă care m-a șocat a fost a ucenicilor care mergeau în drum spre Emaus, doi dintre ei, și erau frământați. Atâtea lucruri se întâmplaseră. Domnul a fost răstignit, a murit, a fost îngropat, mormântul era gol, adică stai mai, ce s-a făcut cu trupul, cine l-a luat, ce s-a întâmplat? Ba, niște femei de ale noastre ne-au spus că ar fi văzut o vedenie de îngeri care le-au zis că nu este acolo, că a înviat. Ce să credem noi din toate chestiile astea? Dar ce îmi place la textul acesta? Zice că Iisus a mers pe drum, i-a ajuns din urmă și mergea împreună cu ei. Și m-am gândit că și noi femeile de multe ori ne frământăm cu diverse probleme, oare cum rezolvăm cu tare, oare ce se va întâmpla cu copilul meu, cu adolescentul meu rebel, oare cum se va rezolva locul de muncă pentru soțul meu, oare cu ce voi plăti facturile, și nu știm cât este de aproape El și că Domnul Iisus merge împreună cu noi. El este martor la toate frământările noastre, ba mai mult, El însuși îngrijește de noi, cum spune Scriptura, și aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre, căci inițiativa este a Lui, El însuși îngrijește de voi, spune Scriptura, adică El se gândește înainte la toate detaliile, chiar și pe cele pe care noi nu le prevedem și descoperim cu uimire. Extraordinar, uite în ce mod minunat a purtat Domnul de grijă chiar și de acest detaliu care pur și simplu mi-a scăpat, deși am vrut să fac o organizare perfectă. Spuneați mai devreme de Maria că era singura femeie care a stat aproape de cruce, deci chiar acolo lângă. Da. Cum vedeți modul în care Domnul Iisus se raportează la mama lui, chiar da. De pe cruce, ținând cont de nevoile femeilor, mai ales odată cu trecerea vârstei și de acele gânduri care uneori nu se pot rosti. Oare ce va fi cu mine? Oare în momentele de neputință, de singurătate, cui voi rămâne eu? Are Domnul Iisus aici o atitudine extraordinară? Mă gândesc la mama Domnului Iisus, la femeia aceasta gingașă, care a fost încercată din tinerețea ei. Deci dacă ne gândim că în a noua lună de sarcină ea trebuie să facă o călătorie extraordinară, dar nu cu avionul și nici cu trenul, ci pe spatele unui măgăruș, să coboare din Galileea până în Iudeea, până în Betleem, ca să se înscrie împreună cu soțul ei, cu Iosif din Arimatea, cu Iosif care era din Nazaret și trebuia să se înscrie la Betleem.
Și în casa de poposire nu este loc, ea dă naștere fiului ei, Domnul Iisus Hristos, într-o iesle. Apoi, nu după mult timp, Iosif o pune din nou pe spatele măgărușului, împreună cu fiul ei și fug în Egipt. De acolo se întorc, deci călătorii de o lungime extraordinară, în condiții extraordinar de grele. Și în a opta zi, când merg cu el în templu ca să-l taie împrejur, îi găsesc pe Simon și Ana, doi proroci ai Domnului. Și Simon, ei rostesc amândoi niște cuvinte nemaipomenite de mărețe privitor la Domnul Iisus, la menirea lui, dar printre altele Simeon spune și sufletul tău va fi străpuns de o sabie. Și iată pe Maria la picioarele crucii, cu sufletul străpuns de o sabie, de o durere pe care numai o mamă poate să o simtă. Și Iisus, care era în ultimele ceasuri ale vieții lui, în agonia morții, o privește și îi se adresează: femeie, iată fiul tău. Era vorba de Ioan, care era chiar lângă ea, iar lui Ioan îi spune: iată mama ta. Și din momentul acela, spune Scriptura, că Ioan a luat-o la el acasă. Acum, pentru toate femeile temătoare de Dumnezeu, care se află în voia lui, care îl iubesc pe el, care citesc Scripturile și împlinesc voia, să știți, nicio pasăre nu cade de pe gard fără știrea Domnului, niciun fir de păr nu ne cade fără știrea lui. El cunoaște toate mișcările noastre, chiar și pe cele mai banale. Când stăm jos, când ne sculăm, când umblăm, când ne culcăm, de departe ne pătrunde gândul, cunoaște cuvintele noastre înainte de a le rosti. Oare nu cunoaște el viitorul nostru? Oare nu poartă el de grijă bătrânețelor noastre? Oare nu are el în vedere pe sfintele femei care l-au urmat și l-au urmează acum, pentru că femei sfinte sunt și în zilele noastre? Poate unele dintre ele sunt anonime, neștiute de nimeni, în vârful de munte sau ascunse într-un sat. Le vedem câteodată în ultima bancă a bisericii, îmbrăcate într-un mod foarte modest, dar Domnul, care cunoaște sufletul, știe că ele sunt giuvaierele lui, femeile sfinte care petrec nopți în rugăciune, care întind mâna ori de câte ori este nevoie. Oare să le uite Domnul la bătrânețe? Nu, el însuși îngrijește de voi, spune Scriptura. Și gingășia Domnului Iisus o putem constata în multe, multe, multe momente personale. Am fost martoră la purtarea lui de grijă, dar nu orice fel de purtare de grijă, ci o gingășie care întrece orice pricepere. Mă scuzați. Așa este și cred că lacrimile noastre vin din bucuria experimentării credincioșiei, da, Domnului. Adică în viața sunt foarte impresionată, adică cum se poate un Dumnezeu mai presus de puterea noastră de pricepere? Cum se poate să ne contabilizeze orice mișcare, orice gând, orice motivație, orice intenție, orice cuvânt? Cum se poate ca El să arate atât de mult interes în fiecare ființă umană? Mă gândesc și la Maria Magdalena. De unde a scos-o Domnul? Cum a venit El în casa fariseului și s-a așezat la picioarele Domnului și a început să-i spele picioarele cu lacrimile ei și să-i șteargă picioarele Domnului cu părul ei. Și mă gândesc la fariseu, ce s-o fi gândit, mă, dacă ar ști omul ăsta?
Dacă ar ști, dacă ar fi un proroc, ar ști ce fel de poamă este femeia aceasta, adică cine este o femeie a străzii, adică nu i-ar permite ca să-l atingă. Și poate s-a gândit fariseul, mai pare rău că l-am invitat pe învățătorul acesta care nu știe să se poarte în public. Adică cum permiți unei femei stricate să te atingă, să-ți sărute picioarele? Deci șocant, adică este de-a dreptul indignant. Cum am numit noi astăzi, o închinare extravagantă pe care fariseul nu o înțelegea. Așa este. Dar ce place la Domnul Iisus este că nu se preocupă de imaginea lui. Adică, oare ce cred mesenii despre mine? Oare cum arăt în fața fariseului care m-a invitat într-o casă atât de respectabilă? Oare ce părere își vor face cei care mă privesc? Nu? El se uită la ce este important, la inima femeii. Deci el vede inima ei. El simte apăsarea păcatelor. Vede că este stăpânită de duhuri necurate, de care el urmează să o elibereze, dar îi vede iubirea, îi vede sinceritatea. Și Domnul Iisus nu se uită la ce se uită ochii oamenilor, ci el se uită întotdeauna la inima noastră și la viața noastră. Nu cred că este o întâmplare, dar vreau să cunosc părerea dumneavoastră. Faptul că după înviere Domnul Iisus se întâlnește exact cu această femeie, această femeie care a arătat atâta pasiune pentru el, încât a trecut peste bunele obiceiuri ale vremii și, așa cum ați amintit, se duce în casa fariseului neinvitată. Puțin tupeu, am zice. Adică ar zice unii, De fapt era dragoste și era un dor, poate l-a auzit undeva vorbind și poate cuvintele lui au străpuns inima și au conștientizat-o de păcatele ei. Dar mă gândesc că această iubire și primire a lui Domnul Iisus, care îi dă un medicament extraordinar, iertate-ți sunt păcatele, exact lucru de care ea avea nevoie. Vindecarea lăuntrică. Exact. Ar fi o încurajare și pentru persoanele care se simt disprețuite, care se simt marginalizate, care simt nu am nicio valoare. Lipsa stimei de sine și este o mare sunt problemă. Sunt respinsă. Ce mai pot nădăjdui? Iisus te primește cu brațele deschise atunci când tu te întorci înspre El, când vii la El pentru iertare, pentru ridicare, pentru înnoire. Deci nu există oameni care să fie căzuți prea jos și Domnul să nu-i poată ajunge. Și îmi place o frază, o propoziție din cartea lui Philip Yancey, spune, harul curge întotdeauna în jos. Și asta mi-a plăcut extraordinar, ca și apa, harul curge întotdeauna în jos și harul meu, spune Hristos, îți este de ajuns. Cu cât mai mult a fost păcatul, cu atât harul s-a înmulțit, pentru ca omul care a fost iertat să nu mai păcătuiască, du-te și să nu mai păcătuiești, spune Hristos, către femeia prinsă în flagrant delict și pe care oamenii se pregăteau să o omoare cu pietre. Și chiar dă această putere, pentru că vedem atâția eroi în Sfânta Scriptură și chiar și ai zilelor noastre, oameni eliberați care datorită dragostei pentru Iisus și bucuriei eliberării n-au mai păcătuit. I-a ținut deasupra ispitelor. Da. Dar să ne întoarcem la Maria și să o vedem în ziua învierii, persoana cu care Domnul Iisus se întâlnește prima dată. Și noi ca femei suntem deosebit de onorate, pentru că o femeie l-a văzut prima pe Mântuitorul înviat. Da, îmi amintesc de cântarea care spune, tu m-ai cules din pulbere cu harul. M-ai îmbrăcat cu dragoste, cu dragostea din tâi și mi-ai șoptit, tu ești mărgăritarul, la crucea mea de-a pururi să rămâi sau așa ceva.
În orice caz, iată-o pe Maria, mărgăritarul Domnului, care stă și plânge. Ucenicii vin. Acum, bărbații sunt foarte practici, ei au un spirit practic, intră în mormânt, văd fâșiile care trebuia să le dea de gândit, pentru că fâșiile erau asemenea unui cocon gol din care a ieșit fluturele. Deci, trupul a fost extras din acele fâșii care au rămas înfășurate și fâșia care era pe cap era pusă deoparte. Au venit, au constatat și au plecat. Dar cea care iubește mult stăruiește și cred că nu atât stăruința cât puterea iubirii. Sigur că trebuie să stăruim în rugăciune, trebuie să stăruim în batere la porți, dar nu atât stăruința în sine cât puterea iubirii, cât sinceritatea, cât dorul după Dumnezeu. Și așa cum ați spus, într-adevăr, suntem onorate că în Hristos nu mai este bărbat și femeie, deci Hristos ridică femeia. Nu mai este diferență între bărbat și femeie din punct de vedere duhovnicesc vorbind, pentru că atât timp cât suntem în trupul acesta, deci cât ne aflăm pe pământ, există o anumită rânduială și autoritatea de conducere, de pildă, se dă bărbatului, dar din punct de vedere duhovnicesc, femeia a fost ridicată la aceeași valoare. Hristos se arată celei care a iubit mai mult. Deci ea stă și plânge. Și vede la un moment dat un om pe care îl credea grădinarul și l-a întrebat: te rog, spune-mi, dacă l-ai luat, unde l-ai pus, să mă duc să-l iau? De parcă ar fi putut să meargă să-l ia, probabil că ar fi chemat pe alții. Să organizeze, să organizeze, ia inițiativă, exact, cred exact, că s-a fi gândit. Exact. Și el îi spune pe nume într-un mod inconfundabil. Deci de multe ori ni se adresează în sufletul nostru într-un mod inconfundabil și în momentele de noastre rugăciune îl simțim uneori într-un mod inconfundabil, îi simțim prezența și spune pe nume Marie. Și ea îl recunoaște și vrea să-i cuprindă picioarele și Iisus îi spune: nu mă cuprinde, căci încă nu m-am suit la tatăl meu, care de acum este și tatăl vostru, ci du-te la frații mei și spune-le. Și într-o altă evanghelie zice un înger către femei: mergeți și spuneți ucenicilor și lui Petru, care îmi dau seama prin ce coșmaruri o fi trecut în aceste zile, după lepădarea rușinoasă de care și-a dat seama și a plâns cu amar și probabil urmează și nopți nedormite și părere de rău și rușine și m-am descalificat, probabil și-o vizis Petru, m-am descalificat pentru că nu mai sunt vrednic să fiu chemat ucenic al Domnului. Și atunci Domnul știe inima. Mergeți și spuneți ucenicilor și lui Petru. Și îmi pare bine că primele evangheliste sunt femei. Ele sunt trimise și în Vechiul Testament, în Psalmi, spune că femeile sunt aducătoare de vești bune, sunt o mare oștire. Și acestea erau femeile sfinte, aducătoare de cea mai bună veste, învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Această înviere este o pecetluire, o confirmare a dumnezeirii lui și a faptului că el a fost încercat în toate lucrurile, ispitit în toate, ca și noi, dar fără păcat. Aș vrea să ne întoarcem la imaginea frumoasă pe care ați subliniat-o. Spuneți ucenicilor și lui Petru. Femeile acestea, pline de bucurie că s-au întâlnit cu învățătorul, puteau avea chiar și atitudini de judecată și să le spună ele bărbaților: uite, vezi, n-ați fost pe măsura investiției care Mântuitorul a făcut-o în voi, nici nu v-a mai găsit nimeni în ultimele zile, v-ați ascuns. Puteau să îi spună lui Petru vreo replică tăioasă: uite, ce zici acum, când te vei întâlni, cum vei sta în fața Mântuitorului? Pentru că suntem oameni și avem așa uneori râvnă cu mai puțină înțelepciune. Dar totuși ele respectă ceea ce le învață Domnul Iisus. Și
interesant că Domnul Iisus nu așteaptă, nu-l ține pe Petru în suspans, nu așteaptă să-și cere el iertare, și aș vrea să comentați un pic lucrul acesta, pentru că noi oamenii de multe ori când ni se greșește, așteptăm, da, voi ierta dacă își va cere iertare. Și îmi amintesc copiii mei când erau mici cât de mult așteptau ca celălalt să-și ceară iertare și încă o dată, nu așa. Mai insistent. Cum vedeți această scenă? Mergeți și spuneți ucenicilor și lui Petru. Și ce ar trebui să aplicăm noi cu ocazia învierii? Adică nu se cuvine doar să ne bucurăm așa la suprafață, ci să preluăm anumite atitudini. Mă impresionează dumnezeiasca iertare a lui Hristos, care trece peste fapta reprobabilă, am zice noi oamenii, a lui Petru. Adică cum se poate să te lepezi de cel iubit cu care ai umblat 3 ani și jumătate, l-ai văzut făcând minuni, ți-a dat putere peste boli și peste demoni și te-a trimis înaintea lui în cetățile prin care avea să treacă. Cum se poate să te lepezi cu jurăminte și blesteme de Domnul tău? Acum Petru își dă seama, a plâns cu amar, la pescuirea minunată, când aude de la Ioan, este Domnul, se încinge, se îmbracă, probabil era dezbrăcat, și înnoată, iese la mal și se așteaptă, în cel mai bun caz, la o dojană, dacă nu la o mustrare și la consecințe pe măsură. Chiar la o pedeapsă. Chiar la o pedeapsă, da. Și mă miră cuvintele Domnului Iisus, extraordinar ce mă miră, că de multe ori îi spui un lucru și Domnul îți răspunde altceva. Petru se duce la el și Iisus îi pune o întrebare care nu are nicio legătură cu situația. Petre, mă iubești tu mai mult decât toți aceștia? Și Petru s-o fi gândit în câteva fracțiuni de secundă. Măi, ce sens are întrebarea? Ce vrea să zică Domnul? Păi mă așteptam la o dușană, la o amenințare, la o pedeapsă, dar... Și îl întreabă de 3 ori același lucru. Ce întrebare gingașă, ce atitudine gingașă, această gingășie dumnezeiască, dacă am aplica-o și noi la cei care ne greșesc, mai ales la copiii noștri, pentru că așa cum Domnul vede în noi viitorul nostru, evoluția noastră viitoare, potențialul nostru, așa ar trebui să vedem și noi în copiii noștri, dincolo de ziua de azi. Și de 3 ori îi face o chemare, îi arondează o lucrare măreață. Paște, mielușei mei, paște, oițele mele, paște, oile mele. Deci, o lucrare în crescendo, am zice noi. Ce atitudine dumnezeiască, nu știu cum să o numesc altfel. Și demnă de urmat. O aplica și noi. Pentru că de foarte multe ori oamenii se scuză ne făcând primul pas în refacerea relației, se scuză cu asta, nu și-a cerut iertare. Când își va cere iertare și amânăm. Sau îl iert, dar nu uit. Asta nu este o iertare autentică, cu adevărat. Absolut, absolut. Și nici nu ne dezleagă pe noi înșine. Da. Pentru că ne apropiem de finalul timpului alocat emisiunii noastre, aș vrea să reformulăm ideea ca o concluzie. Ce semnifică pentru noi moartea și învierea Domnului? Pentru noi toți. Pentru noi toți, da. Deci, învierea, după cum spuneam, confirmă dumnezeirea Domnului Iisus Hristos, faptul că este Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, fără păcat, deși ispitit în toate lucrurile ca și noi, dar mai mult, El care era oglindirea slavei lui Dumnezeu, El care era întipărirea ființei Lui, prin frângerea trupului Lui, El ne deschide o cale nouă și vie, extraordinar, pentru oricine, și ne oferă
un înalt titlu de noblețe, pentru că oricine crede în el primește dreptul de a se numi copil al lui Dumnezeu. Acum, nu o credință intelectuală, o credință doar la nivelul minții, ci o credință rodnică, în sensul că prin această credință noi să urmăm și să împlinim ceea ce ne cere Scriptura, să ne aflăm în voia lui Dumnezeu, și atunci știm că avem o cale nouă și vie, avem acces în Sfânta Sfintelor, accesul care multe milenii au fost închise. Accesul a fost închis. Accesul, da, în prezența, în lui prezența Dumnezeu, Tatălui, da, da. Care este, cred, cel mai mare dar pentru fiecare om. Datorită acestui acces, noi fiecare am fost transformați în temple ale Duhului Sfânt. Într-o formă a fost un templu în vechime unde uneori se arăta prezența Duhului, prezența lui Dumnezeu, da, odată pe an, la, da, Marea Sărbătoare, dar iată că noi suntem niște temple vii în care Dumnezeu vrea să locuiască tot timpul. Da. Și mă bucur de tot ce ne-ați împărtășit. Cu siguranță cei care ne-au urmărit s-au îmbogățit meditând la ceea ce noi am discutat și aș vrea să le transmitem un îndemn împreună, dacă sunteți de acord. Sigur, veți mai putea adăuga în final, dar gândul meu este din Efeseni 6:10, unde ne spune Sfântul Apostol Pavel: încolo, fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Și în momentul în care vezi că puterea lui Dumnezeu l-a înviat pe Iisus din morți, îți dai seama la ce putere a tăriei ești invitat să te ancorezi. Și această putere a tăriei lui Dumnezeu nu va putea fi înfrântă de nimic. Dar și Pavel însuși spune: să mă fac părtaș puterii învierii Lui, dar să mă fac părtaș și suferințelor Lui, să mă fac asemenea cu moartea Lui. Pentru că această putere nemaipomenită care l-a înviat pe Hristos din morți, o experimentăm într-o măsură mai mare sau mai mică. Cei care o experimentează într-o măsură mai mare, experimentează într-o măsură mai mare și suferințele Lui, chinurile suferințelor Lui, au țepușuri dureroase, așa cum a avut Pavel, și trec prin încercări mai mari. Și așa cum spunea un misionar, zice: înainte ca Dumnezeu să te folosească puternic, te zdrobește puternic. Și acesta este un adevăr, pentru că prin zdrobire omul care e folosit puternic rămâne în smerenie. Altfel, zice Pavel, m-aș fi îngânfat, un sol al satanei a fost pus să mă pălmuiască din pricina minunatelor descoperiri care i s-au făcut, adică el a fost răpit până la al treilea cer. Acum, în încheiere, aș vrea să amintesc versetele din Coloseni 3. Zice: dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, adică v-ați înduhovnicit, asta vrea să spună, gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ, adică să ne focalizăm la Paște, pe Hristos și pe frumusețea Lui, pe acest juvaier al Universului și nu pe neapărat pe mâncare, băutură și prăjituri și așa mai departe. Aceasta ar fi dorința mea. E o lecție pe care am învățat-o târziu, dar mă bucur că am învățat-o. Dumnezeu să ne ajute, vă mulțumim de sfatul acesta foarte practic cu care doriți să încheiați. Sigur, avem și noi puțin cozonac, o floare de primăvară și cred că fiecare acasă are mai mult sau mai puțin, dar nu acestea ne dau bucurie. Ci așa cum spune Sfânta Scriptură, să știm să fim femei cumpătate, să ținem echilibru, îngrijindu-ne de familie, să nu exagerăm în detrimentul dezvoltării omului nostru duhovnicesc. Dumnezeu să vă binecuvinteze, mulțumesc, și să vă îmbogățească tot mai mult cu harul Său. Da, mulțumesc! Dragi telespectatori, este momentul să ne luăm rămas bun. Vă doresc în continuare ca bucuria învierii să umple casele și inimile dumneavoastră. Hristos a înviat! O emisiune sponsorizată de Matero.